Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem cum va fi această săptămână pentru voi. Această săptămână care începe pe data de 20 noiembrie și se termină pe data de 27 noiembrie. Haideți să vedem cum va fi această perioadă pentru voi, atât din punct de vedere sentimental, dar bineînțeles și din punct de vedere al carierei, de ce nu? Bun, după cum puteți observa, avem două variante și anume varianta numărul 1 care ne spune așa: oferă-ți cât mai multe bucurii. Un lucru important, chiar vital, pentru o viață fericită este să depui efortul de a explora mai multe hobby-uri și activități. Află care îți aduce cea mai mare bucurie. Astfel, nu numai că vei fi mai fericit, dar vei contribui la fericirea celor din jurul tău. Iar varianta numărul 2 ne spune așa: viața nu este ceea ce credem, nu este nici măcar ceea ce noi o facem să fie. E mult mai mult decât atât și în ultimă instanță nu putem decât să ne iubim unii pe alții, să ne ajutăm unii pe alții și să extindem iubirea și ajutorul cât de mult putem. Asta este, să înțelegem că toți suntem unul, indiferent de ce se întâmplă. Dacă avem compasiune, ce altceva vom obține? Credință, iubire, încredere și dragoste pură. Da? Deci, vă puteți alege oricare dintre cele două variante. Varianta numărul 1 și varianta numărul 2. Eu sper că v-ați hotărât ce variantă alegeți, iar eu, bineînțeles, voi începe cu prima variantă. Da? Ok, haideți să vedem prima variantă, ce vrea să ne spună pentru săptămâna viitoare. Haideți să vedem. Da, să vede puțin blurat, dar așa. Haideți să vedem ce ne rezervă săptămâna viitoare pentru fiecare dintre voi. Atât în plan sentimental, cât și din punct de vedere al dragostei și așa mai departe. Bun. Dar haideți să vedem. Wow, ce frumos ați început! Bun. Păi, clar aici începem cu iubirea și văd că predomină destul de mult zodia Leu, dar bineînțeles că voi deja știți, pot fi și alte zodii, nu neapărat doar zodia Leu, poate să fie o altă zodie cu ascendentul în zodia Leu. Dar mai avem zodiile Rac, Scorpion, Pești, da? Și mai avem inclusiv Fecioară, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii care pot să ne mai apară pe parcursul etalării când vom mai extrage cărți. Este foarte clar aici faptul că chiar dacă în acest moment sunteți persoane singure, este posibil ca în următoarele zile să întâlniți o altă persoană care să vă facă din nou să simțiți acei fluturași în stomac, să vă facă din nou să vă îndrăgostiți. Cel puțin, dacă încă nu cunoașteți această persoană, măcar veți fi la nivel de a ieși la o cafea cu cineva. Deci veți primi în primul rând o invitație la cafea. Da? Este o situație care vă face să ieșiți din zona voastră de confort și nu doar atât, dar automat aduce schimbări din punct de vedere sentimental în viața voastră. Aici e clar că se va lua o inițiativă, cineva preia inițiativa, dar bineînțeles că se vor testa apele, atât din partea voastră cât și din partea celelalte persoane, pentru a vedea exact dacă veți merge mai departe sau nu. De asta am și spus că în zilele următoare va fi poate o invitație la o cafea, poate la un pahar de vin, cine știe, da? Și o mică discuție și de acolo să vedeți dacă veți continua sau nu. Dar din punctul meu de vedere, consider că se va continua. De ce? Pentru că este o situație care vă schimbă viața. Este o situație care,
Dacă până acum ați fost persoane triste, apatice, singure și așa mai departe, acum ieșiți din toate aceste stări. Este o schimbare destul de radicală. Într-adevăr, nu pentru toți este lapte și miere, pentru o parte dintre voi este o situație în care poate că v-ați despărțit de o persoană sau urmează să vă despărțiți de o persoană în această săptămână și e clar că această despărțire vă va schimba viața din temelii și vor exista oarecare anumite regrete. Dacă deja s-a întâmplat această despărțire, se poate întâmpla ca persoana respectivă în următoarea săptămână să vă contacteze și să reluați din nou relația, legătura. Dar va fi o întâlnire de la o cafea, la un pahar de vin, așa cum am spus puțin mai devreme, când veți testa apele să vedeți dacă merită să mai mergeți în continuare sau nu. Ideea este că vă veți simți destul de bine, vă veți simți destul de puternice, chiar dacă, indiferent de ceea ce se întâmplă în această săptămână pentru voi, este o situație care vă va schimba viața din temelii. De ce? Pentru că dacă întâlniți o persoană nouă, bineînțeles că vă schimbă viața pentru că nu veți mai fi singur sau singură. Dacă vine o persoană din trecutul vostru în viața voastră, la fel vă va schimba viața. De ce? Pentru că până acum poate ați fost mai liniștit, mai liniștită, iar această persoană nu chiar vă dă această liniște un pic peste cap. Dar ce este bine că veți lua hotărârea cea mai bună pentru voi și asta vă va da o putere aparte. Asta pe voi vă va face să vă simțiți mai puternici, mai puternice, mai încrezători în voi, mai încrezătoare. De ce nu? Pentru că dacă până acum ați crezut că voi sunteți acel gen de persoane care nu atrageți, care treceți așa invizibile, da, sau invizibil pe lângă alte persoane, de fapt, realitatea nu este așa. Ați fost văzute, admirate, iar acum persoanele care vă admiră vin în viața voastră și asta vă dă o putere aparte și chiar vă face, de ce nu, în această perioadă poate chiar să vă schimbați look-ul sau poate garderoba și așa mai departe. Haideți să vedem cum veți sta și pe planul carierei săptămâna următoare, în perioada imediat următoare. Deci, în săptămâna următoare, pe partea de iubire, dragostea bate la ușă, iar pe planul carierei, hai să vedem și pe planul carierei care e situația. Wow! Aici se pare că unele dintre voi sau unii dintre voi vă doriți o schimbare la locul de muncă. Poate vă doriți să schimbați locul de muncă, poate n-ați mai avut un loc de muncă până acum și acum căutați un loc de muncă. Să știți că de găsit îl găsiți, nu se pune problema, chiar dacă în acest moment vi se pare că cumva sunteți ocolite de acest lucru, de acest aspect. Cumva, da, ați încercat poate să manifestați locul de muncă mult dorit, poate ați încercat să faceți anumite rugăciuni, poate ați încercat să faceți anumite sfaturi pentru a atrage locul de muncă mult dorit. Ce este bine aici este faptul că voi sunteți acel gen de persoană care poate face ceea ce își dorește. Sunteți o persoană care îi place să atragă atenția pentru că sunteți și un foarte bun comunicator sau comunicatoare. Doar că aici un pic de atenție. De ce? Pentru că aveți tendința de a vă centra prea mult pe voi în anumite situații. Este bine să vă centrați pe voi, nimic de spus din punctul ăsta de vedere, este un lucru foarte bun, dar aveți grijă. De ce? Pentru că aici la locul de muncă am impresia că este o situație de a lucra în echipă, iar atunci când culegeți rezultatele, trebuie să vă gândiți că le-ați obținut într-o echipă, nu doar voi singuri, da? Pentru că altfel s-ar putea să atrageți antipatii din partea colegilor și lucrul acesta să nu vă placă.
La capitolul ce mai ține de loc de muncă, este posibil să trebuiască chiar voi să inițiați un apel telefonic sau poate că să vă cereți scuze față de un coleg sau o colegă a voastră, pentru că poate când ați văzut că ați reușit să avansați într-un anumit proiect, probabil că poate centrându-vă prea mult pe sine, ați considerat că este doar meritul vostru. Nu, meritul este în echipă și poate că acum, știu că poate nu vă place acest lucru, dar trebuie să vedeți și valoarea celorlalți, nu numai favoarea voastră, pentru că o să aveți de-a face cu un șef care o să vină și o să vă tragă puțin la răspundere din punctul ăsta de vedere, pentru că mai sunt acolo mici lucruri care trebuie corectate și atunci dacă voi ziceți eu am făcut, eu am dres, e clar că după aia numai când șeful vine și vă spune că ați greșit cu ceva, nu mai puteți să dați vina pe altcineva. Da? Deci de asta munca în echipă este atât cu bune cât și cu părți mai puțin bune, dar trebuie să vi le asumați și pe cele bune și pe cele mai puțin bune. Acest șef al vostru, să știți că înțelege foarte bine diferențele dintre voi, chiar dacă sunteți colegi, e clar că sunteți caractere diferite, temperamente diferite, iar șeful vostru sau șefa voastră, cine este acolo, înțelege foarte bine diferențele care există între voi doi și înțelege foarte bine care este partea pe care o face fiecare dintre voi, chiar dacă voi nu vreți să dați curs acestui lucru sau chiar dacă că voi nu vreți să arătați acest lucru. Da? Voi știți exact ce urmează să se întâmple la locul de muncă și indiferent de informația care vreți să ajungă la voi în perioada imediat următoare, să știți că informația ajunge. Dacă vreți ca voi să obțineți un anumit proiect și să lucrați la proiectul respectiv, dacă lucrați pe partea asta de manifestare, să știți că veți obține proiectul respectiv. Deci nu se pune problema din punctul ăsta de vedere. Da? Deci văd o săptămână destul de benefică la locul de muncă. Singura problemă, adică singura nu că neapărat problemă, este să țineți cont și de cei din jurul vostru. Bun, dar hai să mergem și pe partea de sănătate, ca să avem o încheiere frumoasă în această săptămână pentru voi. Hai să vedem pe partea de sănătate. Bun, pe partea de sănătate văd că în acest moment sunteți ok, doar că un pic de atenție. De ce? Pentru că s-ar putea ca în următoarele zile să vă surmenați destul de mult, să vă obosiți foarte mult, poate să lucrați peste program și este posibil ca din cauza oboselii să vă certați poate cu colegii sau poate cu prietenii sau poate cu familia. Nu văd probleme de sănătate mari, ca să zic așa, sau nu văd probleme de sănătate care să vă dea foarte multe bătăi de cap. Poate să fie o mică răceală, poate să fie, nu știu, vă curge nasul sau faceți puțin febră sau poate aveți o ușoară durere de cap. Nu văd ceva foarte rău, doar că este ceva care pe voi vă deranjează și este posibil să deveniți un pic mai irascibil sau irascibile cu cei din jurul vostru. În rest, lucrurile sunt destul de bune pentru voi în următoarea săptămână. Dar haideți să trecem și la varianta cu numărul 2. Da? Ok. Varianta cu numărul 2. Această variantă despre care vorbeam. Hai să vedem cum este în iubire pentru voi săptămâna asta. Hai să vedem. Unii sau unele dintre voi văd că vă gândiți să faceți o călătorie sau poate chiar o veți face, de ce nu în zilele următoare.
Da, văd că așteptați un răspuns de undeva și să știți că răspunsul vine, chiar dacă vouă vi se pare că mai întârzie sau poate că deja acest răspuns a întârziat să vină, iar acum a sosit momentul. Văd că vine destul de repede și cred că acest răspuns îl așteptați mai mult pe partea de iubire. Aici văd că sunteți în primul rând persoane din Taur, Capricorn, Fecioară, mai văd Rac, Scorpion, Pești, dar mai avem și Balanță, Gemeni, da? Deci poate să fie și alte zone. Bun. Ideea este că pe planul iubirii văd că așteptați o reîntoarcere din partea cuiva. Voi sunteți, aici putem vorbi inclusiv despre persoane care sunt văduvi sau văduve sau persoane care sunteți singure de foarte mult timp. Cumva se prea poate întâmpla ca această singurătate deja să fie vorba de ani de zile, nu doar de acum câteva luni de zile sau săptămâni. Așteptați și vă gândiți în permanență că poate o anumită persoană se va întoarce. Aici vorbim despre o persoană care a plecat din viața voastră destul de dur, destul de... Nu neapărat în sensul că a decedat, Doamne ferește, ci ne referim la faptul că această persoană când a plecat, probabil a spus mă duc după să cumpăr o pâine sau un pachet de țigări și dus a fost că nu s-a mai întors și nici nu va da vreo explicație până în acest moment sau poate că v-a și blocat inclusiv pe rețelele de socializare. Deci n-ați mai știut absolut nimic despre această persoană, ați încercat să uitați această persoană, dar uite ce să vezi, acum când voi poate că ați reușit să vă luați gândul de la această persoană, tocmai acum veți primi vești din partea acestei persoane. Această persoană, așa cum am spus, v-a blocat clar pe rețelele de socializare, n-ați mai avut niciun fel de comunicare verbală cu această persoană, iar în momentul în care ați avut o oarecare relație cu această persoană despre care vorbim, a fost o comunicare, dar nu sinceră. Da? A fost această persoană, cred că v-a mințit destul de mult pe parcursul relației. Însă, ce să vezi, acum această persoană vrea să se întoarcă ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. N-ar fi nimic exclus dacă acestei persoane poate i-ați împrumutat o sumă de bani. Iar acum ca această persoană să reintre din nou în vorbă cu voi, e în stare să vină să vă spună, uite, vreau să-ți restitui banii pe care tu mi-ai dat. Sau măcar o parte din banii respectivi. Da, și vrea să spună că își dorește o relație care să dureze, da? Dar haideți să vedem de ce își dorește această persoană reîntoarcerea în viața voastră. De ce își dorește această persoană reîntoarcerea? Păi, de ce își dorește această persoană reîntoarcerea? Pentru că este o persoană care în permanență a trăit într-o situație de trio. Este posibil ca această persoană să fi fost căsătorită, voi să nu fi știut acest lucru și mai apoi să fi aflat. Însă, e clar că și căsătoria pe care a avut-o această persoană a fost o căsătorie bazată pe minciună, pe secrete, pe foarte multe ascunzișuri, pe foarte multe lucruri nespuse. E clar că această căsătorie, dacă nu s-a terminat, cel puțin e pe cale de finalizare. De ce? Pentru că cealaltă persoană, adică soțul sau soția, a aflat despre toate aceste lucruri, despre toate aceste minciuni, nesincerități și așa mai departe și nu își dorește să mai continue această relație. Și atunci această persoană ce spune? Ok, nu e nicio problemă că dacă divorțez, mă reîntorc la persoana XYZ, da? Și atunci această persoană acum se reîntoarce în această săptămână, o să vă dea de veste sau cel puțin chiar dacă nu vine
în mod oficial la voi, dar cel puțin va posta ceva pe rețelele de socializare sau poate că chiar vă va debloca de pe rețelele de socializare și voi veți vedea acest lucru. Iar interesul acestei persoane este pentru că, în primul rând, are frica de singurătate, în al doilea rând, este vorba de interesele proprii ale acestei persoane și, indiferent de distanța care este între voi în acest moment, această persoană este dispus sau dispusă să o parcurgă pentru a se reîntoarce la voi, pentru că își dorește să fie din nou cu voi, pentru că își dorește să aibă o stabilitate, dar stabilitatea sa proprie, nu neapărat ideea de stabilitate să își asume anumite responsabilități față de voi. Da? Bun, hai să vedem pe planul carierei cum va fi pentru voi. Pe planul carierei. Aici, pe planul carierei, văd foarte clar că aveți, în primul rând, un șef care este destul de autoritar. Posibil ca acest șef să fie zodie cornută, berbec, taur, capricorn și să vă dea tot felul de responsabilități în perioada următoare, dar n-ar fi nimic exclus, inclusiv să vă trimită în delegație. Poate să fie vorba de ceva, de un drum scurt, dar poate să fie inclusiv de un drum lung, să plecați într-o delegație, ceva în legătură cu locul de muncă. Este posibil să fie vorba de ceva care poate trebuia să meargă de fapt șeful vostru, dar nu mai poate să meargă și atunci trebuie să îl înlocuiți voi, da? Sau ceva de acest gen. O să fie vorba de tot felul de invitații, de tot felul de propuneri, doar că aici trebuie să fiți un pic atente. De ce? Pentru că nu toate aceste invitații sunt la nivel romantic. Nu, majoritatea dintre ele sunt la nivel doar prietenesc sau doar colegial, dar aici mai spun încă o dată un pic de atenție. De ce? Pentru că chiar dacă vorbim despre o invitație romantică din partea unui coleg sau a unei colege, este doar la nivel de aventură, nu este la nivel mai stabil sau mai clar din partea acestei persoane față de voi și aici trebuie un pic de atenție. De asta vă spun, această persoană o să vină, o să vă facă tot felul de invitații sau poate că tocmai acest șef vă spune, hai să plecăm, uite, trebuie să mergem împreună în delegația XYZ, acolo să încerce să vină înspre voi cu niște gesturi din astea mai romantice, dar un pic de atenție. De ce? Pentru că este doar la nivel de aventură, nu este la nivel de sinceritate, de responsabilitate față de voi. Da, se simte foarte atrasă de voi, dar cam atât, nimic clar, nimic concret. Voi cunoașteți foarte bine această persoană și nu cred că este prima dată când vă face avansuri sau cel puțin nu sunteți voi singura persoană căreia îi face avansuri, voi știți foarte bine acest lucru, dar totuși sperați că lucrurile de această dată poate cu voi stau altfel, dar nu stau absolut deloc lucrurile altfel și vă veți da seama foarte rapid de acest lucru. Într-un fel sau altul, informația clară va ajunge la voi și veți afla adevărul, veți afla exact de ce această persoană își dorește să vă cucerească, pentru că acest coleg încearcă să vă cucerească, nu este întâmplătoare această cucerire, ci este pentru că poate voi îl puteți ajuta prin acest intermediu al locului de muncă, nu știu, să rezolve o situație, un proiect, ceva la locul de muncă care să îl facă să crească. Dar hai să vedem și pe plan al sănătății. Hai să vedem pe planul sănătății săptămâna aceasta pentru voi. Pe planul sănătății. Păi, pe planul sănătății văd că stați foarte bine. Chiar în această săptămână este posibil să beți un pahar de vin, poate să serviți un pahar de vin sau
o altfel de băutură, dar din câte văd este o băutură puțin mai fină. Cine știe, poate mergeți la o petrecere. Pentru alte persoane dintre voi este posibil chiar în această săptămână să începeți o dietă, dar o dietă bazată pe natură, ceea ce ține de plante, de naturist, da? Și este foarte bine. De ce? Pentru că vă văd foarte porniți pe această dietă, iar la finalul săptămânii, dacă începeți această dietă la începutul săptămânii, la finalul săptămânii veți vedea niște schimbări, veți vedea faptul că vă veți simți mai bine, mai ușurați și nu știu exact ce dietă vreți să țineți și cum vreți să o țineți, dar ideea este că vă face foarte bine, inclusiv la nivel mental. Și chiar vă face mai... să nu mai fiți atât de apatici, de morocănoși, la finalul acestei diete veți fi mai zâmbitori și chiar veți sesiza această schimbare care va avea loc atât la exterior, dar și la interior. N-ar fi nimic exclus ca în urma, sau poate țineți un post sau ceva de acest gen, da? Dar ideea este că în timp ce țineți această dietă, în timp ce țineți post, nu știu, fiecare dintre voi în funcție de la ce s-a gândit, voi deveniți o persoană foarte entuziastă și foarte... cu foarte multă încredere în voi și n-ar fi nimic exclus să aveți acel impuls de a lua viața de la capăt din toate punctele de vedere. Și din punct de vedere al iubirii, și din punct de vedere al carierei, și din punct de vedere al sănătății, și din punct de vedere financiar și al tuturor, da? Și să aveți acel impuls de a vă schimba viața, dar să faceți cumva de acum încolo toată această schimbare în scopul de a face doar ce vă face plăcere, când vă face plăcere, cum vă face plăcere și unde, da? N-ar fi nimic exclus o parte dintre voi să vă gândiți să vă mutați atât cu locul de muncă cât și cu casa și așa mai departe, da? Sau să vă schimbați mașina. Deci e acea idee care vine la impuls, dar și acțiunile voastre vor fi cumva tot la impuls. Dar e o situație care vă schimbă viața în bine. Parte de acest impuls, în primul rând, vor avea persoanele care sunt cornute, dar nu neapărat, pot fi și alte zodii care să aibă un ascendent sau o planetă într-o zodie cornută. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!